Pace, frații mei, Domnul Iisus să vă binecuvânteze. Slăvit să-i fie numele Lui, care ne face de cunoscut toate tainele Scripturii, prin care putem să ajungem la mântuire. Aș vrea să vă fac lămurit pe însemnătatea zilei de sabat, cu privire la cuvintele scrise în Sfânta Scriptură din Vechiul Testament și cu împlinirea lor, însemnătatea împlinirii lor în Noul Testament, în scurte cuvinte. Domnul, când a făcut ziua de odihnă, frații mei, a făcut-o cu scopul ca omul să se poată odihni în ziua de odihnă și astfel să-l facă să treacă la ascultare. Ce înseamnă ziua de sabat în Noul Testament, de fapt? Așa după cum am mai mărturisit și în alte vorbiri pe care Dumnezeu mi le pune în inimă, este vorba despre cea de-a 7.000 de ani, fraților. Aduceți-vă aminte că în Petru este scris căci Dumnezeu are ca și unitate de măsură incomparabilă față de om, echivalentul unei zile obișnuite o consideră 1000 de ani, iar 1000 de ani pentru Dumnezeu e ca o zi a unui om. Și v-aș ruga să vă adânciți cu adevărat în inimile voastre și să credeți lucrurile acestea, pentru că tocmai de aceea Dumnezeu vroia ca omul să se odihnească în cea de-a 7-a zi, cea de-a 7.000 de ani, când cel rău, adică Satan, va fi legat odată cu venirea Domnului Iisus Hristos la cea de-a 7-a trâmbiță. Am văzut un înger mare care se cobora din ceruri cu un lanț mare și greu. El a pus mâna pe cel rău, pe Satan, și l-a legat pentru 1000 de ani, ceea ce înseamnă o zi la Dumnezeu. Este cel rău când va fi legat? În cea de-a 7-a zi. Când se va odihni oamenii de uneltirile lui, de fățărnicia în care o prins omenirea, de lăcomia în care o dus omenirea, uciderea, curvia, necurăția și toate lucrurile rele? În cea de-a 7-a zi, în cea de-a 7.000 de ani de la facerea omului, omul se va odihni cu adevărat. Dați crezare la cuvintele lui Dumnezeu și nu lăsați pe nimeni să vă mai schimbe învățăturile care nu vă vor duce la viață nici de cum, pentru că mai întâi de toate trebuie să fim atenți la aluatul fariseilor, la învățătura lor, ca să putem să fim pe calea cea bună, pe calea cea dreaptă. Trebuie să nu primim orice fel de învățătură și Dumnezeu să vă ajute pe toți care sunteți scriși în Cartea Vieții. Deci, repet din nou, cu privire la ziua de odihnă, Dumnezeu a dat-o ca într-o miniatură în Vechiul Testament, se învețe cu ascultarea, cu supunerea, ca și multe alte legi care le-au avut și care oricum nu-i duceau la neprihănire, fraților, că niciunul din ei nu ținea sabatul. Niciunul din ei, dacă citiți cu atenție în Vechiul Testament, sunt o sumedenie de lucruri care nu trebuiau să le facă, n-aveau voie să meargă mai mult de 2000 de pași, nu puteau să facă foc în camere. Vă dați seama, pe timp de iarnă, cine nu-și face foc în casă? Să n-a prins focul, să nu face aia, să nu face aia. Era cu neputință să fie ținut. El se aseamănă, porunca aceasta a 7-a din Vechiul Testament, adică cu privire la ziua de a 7-a din Vechiul Testament, se aseamănă, frații mei, mult, mult de tot cu odihna despre care omul ar trebui să scape de uneltirile celui rău și să intre în odihna lui Dumnezeu. Un om atunci se odihnește de lucrările lui
când va scăpa de cel rău, atunci nu-i mai bine să meargă să fure, să mintă, să învețe rele pe alții, începând din copilărie. Deci această muncă, această trudă, ea va fi dezlegată pentru fiecare din noi în parte în ziua când va intra mântuirea în inima lui și în ființa lui. Domnul le zicea să nu mai facă niciun fel de lucrare în ziua aceea. Zicea că în ziua 6-a să-și strângă mâncare și pentru ziua 7-a, ca să aibă și pentru ziua 7-a. Însemnătatea acestui lucru nu este altul decât acum în ultima a 6-a zi, a 6-a mie de ani, când prorocul nostru, trimisul lui Dumnezeu, Daniel, ne spune Duhul Sfânt prin gura lui încă din vechime cu 700 de ani înainte de a se naște Hristosul pe pământ, deși știm că El e veșnic, dar înainte de a veni Domnul Iisus pe pământ cu 700 de ani, prin prorocul Daniel Dumnezeu ne vorbește și spune căci la sfârșitul vremurilor, adică în a 6-a mie de ani, adică în a 6-a zi, înțelepciunea va crește și noi vedem bine la ce standarde am ajuns, gândindu-ne înapoi, acum 40, acum 50 de ani, acum 100 de ani ce era pe pământ, când înțelepciunea va crește. Deci în a 6-a mie de ani, sau în a 6-a zi, să ne strângem ca pentru 2 zile, frații mei, dar să ne strângem de mâncare din cuvântul lui Dumnezeu, ca în a 7-a zi nu mai putem să ne strângem, atunci vom avea de toate. Cine și-o strâns acum, în ziua aceasta, în 1000 asta de ani, care înseamnă o zi pentru Dumnezeu, va fi binecuvântat în ziua 7-a și se va odihni de lucrările Lui. Să lucrați în toate aceste 6 zile, adică începând de la Adam și până la venirea lui Iisus Hristos, să lucrați, să vă strângeți, să vă osteniți cuvântul lui Dumnezeu, să strângem, iar în ziua 7-a nimeni să nu mai lucreze nimic, ci să se odihnească toți, pentru că trebuie să vină Domnul Iisus în cea de-a 7-a mie de ani. Și despre ziua aceasta, frații mei, era vorba. Ceea ce în Vechiul Testament era o miniatură, era un fel de ascultare, să vadă dacă se supun, ele sunt cu da și amin adevărate, pur în Noul Testament. Și toți creștinii adevărați, care cu adevărat au scăpat de cel rău, toți vorbesc și mărturisesc că au fost eliberați, că nu mai beau, că nu le mai trebuie absolut nimic, că nu le mai e gândul să strângă, să adune, nu mai au nevoie de nimic, sunt bucuroși că l-au găsit pe Domnul Iisus. Ziua de odihnă care a intrat în ei cu adevărat este eliberarea fiecărui frate, a fiecărei surori, a tuturor ființelor de pe întreaga fața pământului, care mărturisesc cât de bun e Dumnezeu prin Iisus Hristos și ce am primit, eliberarea, hărțuirea aceea în care am fost ținuți noi. Și acum aduceți-vă aminte, dacă în ziua 7-a din Vechiul Testament, ca să putem să o asemuim cu Noul Testament, ceea ce vrea Domnul să ne spună și ce a vrut să ne spună de la facere, de la început, cu privire la ziua 7-a care a fost dată prin Moise, despre ce era vorba când Domnul Iisus vorbea și spunea: cine nu vinde tot, cine nu împarte la săraci, cine nu lasă totul, cine nu urăște mamă, tată, fiu, fiică, nevastă, ba chiar însuși viața lui, și nu-și ia crucea în fiecare zi să vină după mine, nu este vrednic de mine. Deci hărțuirea de care noi am avut parte și grijile lumii acesteia, că încearcă să ne țină, să ne tragă înapoi când unii, când alții, începând din casa noastră, că ne mai e gândul la averi, la pământuri, la case, și nu simțim eliberarea aia, să intrăm în ziua de odihnă, nu poate, frații mei, să fie ucenicul lui Iisus Hristos. Despre asta vorbea Domnul Iisus. Deci, sabatul cel adevărat, odihna cea sfântă, cu adevărat, este
atunci când omul se întoarce la Dumnezeu. Din Vechiul Testament ne spune, ține ziua 7-a ca o zi de odihnă, să o sfințești, așa după cum ți-a poruncit Domnul Dumnezeul tău. 6 zile să lucrezi, și v-am spus, pentru Domnul, și să-ți faci toate treburile. Pentru că dacă vine Domnul și ne prinde, în ziua 7-a nu mai putem să facem nimic, frații mei. Deci în 7000 de ani, când va intra omenirea în împărăția lui Dumnezeu, cei ce sunt vrednici, găsiți, curați, sfinți, nu mai poți să faci nimic. Deci atunci să-ți gați toate treburile până în ziua 6-a. Toate treburile. Iar în ziua 7-a este ziua de odihnă, ziua Domnului. Să nu faci nicio lucrare ea, nici tu, nici fiul tău, nici fiica ta, nici robul tău, nici roaba ta, nici boul, nici măgarul, nici vreunul din dobitoacele tale, nici străinul care este în locurile tale, pentru ca și robul și roaba ta să se odihnească întocmai ca tine. Deci mântuirea care a dat-o Domnul prin Avram, și noi am fost socotiți ca niște robi, noi neamurile, robi și roabe, și noi acum ne odihnim în ziua 7-a când va veni Domnul Iisus. Vom intra în odihna cea veșnică. Noi deja am început să ne odihnim, dar încă în ziua aceasta a 6-a, când ne aflăm în ziua 6-a, spiritual, noi am intrat în ziua de odihnă, în ziua de când l-am primit pe Domnul Iisus și l-am mărturisit în apa botezului. Dar lucrările acestea care le facem noi acum, trimiși de Dumnezeu, sunt niște lucrări care nu ne mai apasă, că nu mai avem grijile zilei de mâine. Iar când vine Domnul vom intra în odihna completă, deși noi de acum începem să ne odihnim. Dar acum mai suntem prigoniți, mai suntem ocărâți, mai suntem dați la o parte, bătuți, de multe ori unii din noi chiar omorâți. Din pricina asta trebuie să ne rugăm în continuu. Vedeți că Domnul va da sabatul, de aceea va da în ziua a 6-a hrană pentru 2 zile, după cum v-am spus. Deci în ziua a 6-a, care e a 6-a mie de ani, ne dă hrană atât de multă, încât ne va ajunge și în 1000 de ani, când lumea nu va mai muri la 70-80 cei mai tari, ci va trăi 1000 de ani, ca și pe vremea lui Adam. Timp de 6 zile să-ți faci lucrarea ta, dar în ziua 7-a să te odihnești. Pentru ca boul și măgarul tău să aibă odihnă, pentru ca fiul roabei tale și străinul să aibă răgaz și să răsufle. Dacă tu te vei odihni și dacă tu vei învăța pe altul să se odihnească, care poate o munci ca un animal, ca o vită, ca un bou, ca un măgar, și fără să-și dea seama, tu poți prin odihna ta să-l aduci și pe el la mântuire, frații mei. Prin odihna de care tu nu mai ești hărțuit de lucrurile lumii, dacă ai slugi, dacă ai oameni robi, nu că să-i tăi, nu a noștri fiind, ci a celui rău, noi putem să-i aducem la mântuire, frații mei. Ca și ei în ziua 7-a să se odihnească împreună cu noi, după cum și noi ne dorim din tot sufletul să ajungem acele zile și să ne putem odihni cu Domnul Iisus. 6 zile să lucrezi, iar în ziua 7-a să te odihnești. Să te odihnești chiar în vremurile aratului și a seceratului. Deci nu trebuie să ne mai intereseze pe noi că-i primăvară, că-i vară, că-i culesul, că-s lucrurile acestea. Deci noi odată ce am intrat în odihna spirituală, după care vom intra în odihna, adevărata odihnă când va veni Domnul Iisus, când nu va mai fi pe pământ nicio ispită. Noi nu trebuie să mai ținem seama ce zi astăzi, ce trebuie să fac, mă duc la arar, mă duc la semănat. Nu, despre asta era vorba, frații mei, cu privire la venirea Domnului la Noul Testament. Până și lor le spune Domnul, și în Osea, în Vechiul Testament, voi face să înceteze toată bucuria ei, adică toată bucuria ei ca și sărbătoare, pentru că ei o sărbătoreau lunile cele noi, după porunca lui Dumnezeu care a fost dată prin Moise, sabatele ei și toate praznicele ei. Iar dacă vă veți duce la 1 capitol scris de fratele nostru de Isaia, care tot prin Duhul Sfânt, vedem bine că Domnul urăște praznicele, urăște sabatele, urăște lunile noi, încă din Vechiul Testament, frații mei, care și Isaia, cu sute de ani în urmă, Duhul Sfânt ne spune că lucrurile alea vor înceta. Și voi știți bine că au încetat. Voi știți bine că Israel a fost scos afară și de 2000 de ani aproape
după anul 70 după Hristos, de la nașterea lui Iisus Hristos, a luat ființă abia acum, în 1947, pe 29 noiembrie, și declarat că a stat din 56. Deci au încetat sabatele lor, au încetat lucrurile acelea, pentru că n-au ținut la dragoste, n-au ținut la iubire, n-au înțeles sensul cuvintelor, frații mei, și fiecare a luat-o așa cum o crezut el și s-a dezbinat, cu toți s-au dezbinat. Deci, sabatul a fost făcut pentru om și nu omul pentru sabat, le zice Domnul Iisus. Din pricina aceasta, el, care a înființat sabatul și despre care el însuși zice că este Domn chiar al sabatului, el a dat la o parte, frații mei, lucrurile acestea, de atunci, de la venirea lui. Tocmai de aceea nu trebuie să mai țineți lucrurile acestea. Domnul să ne ajute și să ne dea înțelepciune și pricepere. Farisei, într-una din zile, începe și îl întreabă pe Domnul. Spune în văzul tuturor, omul acesta nu ține sabatul. De ce ai vindecat pe omul acesta cu mâna uscată într-o zi de sabat? Omul acesta este un blestemat, el nu ține sabatul. Deci însuși Domnul Iisus nu ținea sabatul, la care Domnul pe urmă îi răspunde că nu sabatul a fost făcut pentru om, ci omul a fost făcut pentru sabat. Să luăm dar bine seama, ca să nu fie dezbinare între noi după atâtea mii de ani, după încă 2000 de ani, de la schimbarea Vechiului Testament și înlocuirea lui cu Nou, și să intrăm în niște frământări, să nu mai știm de unde să începem să citim Sfânta Scriptură. Să luăm dar bine seama atâta vreme cât rămâne în picioare făgăduința intrării în odihna lui, despre care ne vorbește Domnul prin Apostolul Pavel, în Cartea Evreilor, ca nu cumva niciunul din noi să nu se pomenească venit prea târziu. Și acum aduceți-vă aminte ce am început să vă spun la începutul vorbirii mele. Deci, dacă noi nu luăm seama, s-ar putea să nu ne dăm seama și să ne trezim veniți prea târziu la Hristos. Că și nouă ni s-a dus vestea cea bună ca și lor, dar din pricina necredinței în care ei au zăbovit, ei n-au primit și n-au putut să priceapă vestea cea bună. Și cuvântul nu le-a fost bun pentru nimic, nu i-au ajutat la nimic, pentru că n-a găsit credință la cei ce l-au auzit. Pe când noi, fiindcă am crezut, intrăm în odihna despre care a vorbit el când a zis: măcar că lucrările lui fusese isprăvite încă de la început, de la întemeierea lumii, căci într-un loc a vorbit astfel și a zis: Dumnezeu s-a odihnit în ziua 7-a de toate lucrările lui, iar în alt loc ne spune să intrăm în odihna lui, să ne grăbim să intrăm în odihna lui. Astăzi, dacă auziți glasul meu, nu vă împietriți inimile. Nu vă împietriți inimile, cum au făcut ei. Căci dacă le-ar fi dat Iosua odihna cea bună, n-ar mai fi vorbit Dumnezeu după aceea de o altă zi. Rămâne dar o zi ca cea de sabat pentru poporul lui Dumnezeu, fiindcă cine intră în odihna lui, se odihnește și el de lucrările sale. Și aici e vorba odată de lucrările care le-a săvârșit, lucrând pentru Dumnezeu și apoi intrând în odihna lui în 1000 de ani, iar cu privire la munca de care am fost munciți cu toții, de cel rău, până nu l-am cunoscut pe Dumnezeu, venind la pocăință, prin botez, prin credință, am scăpat de uneltirile celui rău și nu ne mai pasă de lumea cu lucrurile ei, ci de oamenii din lume. Îi iubim pe toți păcătoșii, dar nu iubim faptele lor. Deci cu privire la sabat, vă repet din nou, grăbiți-vă să intrați în odihna lui Dumnezeu.
tocmai ca cugetul vostru să se spele, inimile noastre să se curețe de orice păcat, de orice întinăciune, ca să fiți eliberați și să vedeți că pe urmă voi cu gura voastră veți mărturisi și veți zice cât de bun este Domnul. Gustați și vedeți cât de bun este Domnul. Asta înseamnă eliberarea, asta înseamnă pocăința. Pocăința nu e ceva care e ceva impus în sensul impunerii unui om, deși e o poruncă în Faptele Apostolilor la capitolul 17:30. Ne poruncește Dumnezeu tuturor oamenilor de pretutine să se pocăiască, pentru că au hotărât o zi a judecății. Dar, pe de altă parte, pocăința, înțeleasă în sensul dragostei și a iubirii, pe care vedem bine că Domnul Iisus nu a murit forța, frații mei, El și-a dat viața de bună voie. Singur s-a dus în noaptea aceea în grădina Ghețimani înaintea lor și i-a întrebat, pe cine căutați? Pe Iisus din Nazaret. Și El însuși s-a prezentat în fața lor și a zis, eu sunt. Tocmai de aceea vă spun pocăința adevărată, chemarea cea sfântă. În dragoste nu este frică, frații mei. Dragostea este mai puternică decât moartea. Și dacă veți gusta din adevăratul cuvânt al lui Dumnezeu, eu vă promit în numele lui Iisus că veți fi eliberați. Veți înțelege cuvântul după puterea și propovăduirea pe care Domnul Iisus o propovăduie când a fost pe pământ și nu oamenii, și veți primi putere, Duhul Sfânt, care are daruri și prin care puteți să lucrați în toate aceste 6 zile de la facere, după cum v-am spus că 6.000 de ani, iar în a 7-a zi ne vom odihni cu toții. Și Domnul Iisus să vă binecuvânteze, să vă facă să înțelegeți lucrările lui Dumnezeu, așa după cum El le-a prorocit și le-a spus tuturora. Amin.